Așa cum am spus, trecem la o altă etapă, lansarea ghidului Muzeului Național de Fotografie și Istorie Naturală, a doua ediție, completată, actualizată. Și vreau să-i ofer cuvântul domnului Mihai Orsu, specialist principal la muzeul nostru, dar până a oferit cuvântul vreau să spun că este cel mai longeviv director al muzeului nostru. Are peste 31 de ani în funcția de director al muzeului, este autorul textului și vreau să-i ofer în continuare cuvântul pentru a ne spune istoria apariției acestui ghid. Prima ediție a fost în anul 2009. Domnule Orsu, poftim. Stimate domnule, domnule consilier, domnul director, stimați oaspeți și colegi de brasă. Ne-am adunat aici, într-un local unic, în Chișinău, pentru a aduce un omagiu acelora care au contribuit la crearea primului muzeu public din Republica Moldova. Și martori al acelor evenimente sunt atât două exponate vii din 1889, e vorba de acest foișor și havuzul care se află aici, este tot construit de către arhitectul Bernardaț. Și muzeul de la bun început a avut norocul să adune în jurul lui cei mai emoționați și locuitori ai Chișinăului, care erau prezenți atunci la expoziția la 1889 și care au ieșit cu propunerea de a crea o expoziție permanentă a tot ce este mai bun în Basarabia, și această expoziție permanentă deci s-a numit Muzeul Agricol la început. Iar peste 15 ani a devenit Muzeul Zoologic, Agricol și de Industrie Casnică. Deci în așa fel, deci fondatorii muzeului au transmis estafeta generațiilor care au venit după ei și acest muzeu a rămas în cufida tuturor greutăților care au avut loc în istoria acestui ținut. Deci muzeul s-a dezvoltat și a ajuns până în zilele noastre, contribuind la promovarea patrimoniului cultural. Însă această promovare nu poate fi făcută fără publicație. Deci de aceea și fondatorii muzeului în 1912 deci au ieșit cu o publicație, un catalog al muzeului, prima publicație științifică despre muzeul nostru și care a fost editată la cerința publicului vizitator. Deci în cărțile de vizită care se păstrează la Arhiva de Stat sunt foarte multe sugestii pe care le prezentau vizitatorii și de mijlocit acest ghid pe care astăzi îl lăsăm, la fel a apărut din necesitatea de a satisface publicul vizitator cu informații despre instituție, despre piesele de patrimoniu pe care le dețin. Deci primul ghid a apărut un ghid temporar care a fost făcut în Rota Print în 1994, când a fost deschis muzeul, fiindcă timp de 15 ani muzeul a fost închis după cutremurul la 1977 și pe acest parcurs, în acest răschid de 15 ani s-a restaurat clădirea muzeului. Dintr-un muzeu au apărut două muzee, s-a creat Muzeul Național de Istoria Moldovei, care a plecat în alte clădiri. Aici a rămas Muzeul de Etnografie și Istorie Naturală, deci care ne prezintă publicul vizitator deci natura și cultura tradițională în spațiul Rutul-Listea. Chiar de la bun început, muzeul a avut noua expoziție a muzeului, care a fost creată cu genericul Natura, Omul, Cultura, deci a avut un succes enorm și chiar a fost apreciat și la nivel european în anul 1998. Deci la concursul Muzeului European al anului, muzeul nostru a fost nominalizat printre finaliștii
care au participat la acest concurs din 35 de țări europene. Deci acest lucru a încurajat foarte mult echipa de muzeografi care au elaborat acest concept și această expoziție, care deci a trecut de acum 16 ani de când a fost deschis și această expoziție rămâne actuală în continuare și este foarte apreciată atât de publicul din Republica noastră, cât și în special a cei din alte țări. Pentru că este o expoziție extraordinară și toți apreciază acest lucru. Deci, publicul care venea la muzeu vroia ca să meargă acasă cu ceva, cu lucruri care promovează instituția. Și acest ceva a devenit pentru început, deci, ghidul muzeului, care, deci, din lipsă de finanțe, deci nu a fost posibil de editat această lucrare. Abia în 2009, deci acest lucru a putut fi realizat și a fost editat, deci, iată, acest ghid cu un tiraj de 1000 de exemplare. Deci, peste un timp, deci acest tiraj s-a epuizat și a apărut necesitatea de a reedita acest ghid și la acest lucru s-au încadrat toți cercetătorii muzeului care au venit cu diferite propuneri, ținând cont și de doleanțele pe care are publicul vizitator atunci când vine la muzeul nostru. Și sperăm că reeditarea acestui ghid, deci este o necesitate vitală și este foarte bine că s-a găsit posibilitățile financiare necesare pentru a edita acest lucru. Deci, ceea ce s-a introdus informații nouă în acest ghid, deci, cred că îl rugăm să ne vorbească, deci unul din conducătorii cercetărilor științifice de la muzeu, domnul Andrei Prohin. Mulțumesc frumos. Vreau să încep prin a răspunde la întrebarea domnului Nicolae Roibu. Cum este promovat ghidul? El poate fi procurat de orice vizitator.